Salutare, bun și bine v-am regăsit la un nou vlog. De acesta să ne vom juca Brawl Stars să vedem ce e nou. Eu am colectat tot. Meltenant, să văd dacă se... Bă, what? Stai. Am și în ursul. Să verific măcar aici. Ha, băviță. Ha, bă, că aștept. Nu știu, cu căștile în urechi. Ia, hai să nu-i mentenanță. Ha, bă! Hai să vezi că după e update-ul. Așteptăm eu cu căștile noi în urechi. Mi-am luat niște căști noi. Sunt super. Nu sunt. Sunt multicolore. Bă, sunt șmechere. Ha, mă, că vreau să văd update-ul cu Surge. Sărgeanu, mă, Sărgeanu. Ia. De Doamne. Băi, băiate. Bă, eu nu am nimic. What? Bă! Nu cred! Și parcă... Bă! Bă, acum vedem. Bă! Bă, what? Și-a spus unul că se facă la 3:30. Noi să ne uităm înapoi la Mati. Adică mai... Da, mă! E live, mă? Nu e live, mă. Nu e live. Nu e live. Se vede la Meti. A, bă, că știe toată lumea. Bă, țigane. Stai că revin imediat. Doamne, să meargă bă, să iarbă. Să! Nu mă mai pui un pic pe Brawl Stars. Go. Stalk. Monsters. The Surge. The Summer of Monsters. Surge. Stai. Sam. Nu, mă, nu vreau pe televizorul meu. Călte. Bă, mai așa. Nu se cam. Mhm, 10.000 și 25.000, da. În total costă 35.000, că trebuie să... Bă, ce mărlani, mă! Ce mărlani! Megapital B, King Raptic și aia, Stitar Max. Care îmi dă contenit? Bă, nu vedeți, nu eu crede-o! Să vezi, Rico, bă, acolo. Acolo e, normal.
asta. Bless your heart. This ain't my first one. Come get it. Still friends? You have been eliminated. O, din Mădălin mă cheamă. Bani pentru Shelly, pentru Tara, pentru Poco. Știu, băi, generoși, nu? Generoși. Musical mayhem. Este de mâine. Sandy sau Shelly. Let's do this. Shelly. Let's go. Yes. Oi. Ce soare. Uite-mă. Ceva nou. Uite-mă. Corneliu. Jucați la el. Așa, Silver. Niciodată nu Silver. Ei, Gigela. Aveți trebuie să scăpați. Ei, Gigela, ei. Ia să scaldi din mine, băi. Sunt patru deja, băi. Nu știu, oameni, uite, știți, bă, nu că de știți. Haide, be, unde e? Unde e? Uși cu boxă. Tare frumoasă, băi. Haide, băi, că vreau și eu niște cutii. E nu este. Voi v-ați auzit de Bogăsat? Sau de Mitică și Cornel? Ce vrei? Cornele! Am și o canal de YouTube. Ui, ce zile, băi, mortule! Hai zi și la capelă și mormântăm cu el. Să rămână! Și noi, parcă zicem că avem. Da, uite, uite, boxul din este. Boxul, sau cum este. Box. Big box este așa. Da, big box, Braille box. Braille, este nume, e Braille box. Și oamenii ăștia primesc Braille box. Ce e Braille box ăsta? Baby, boxul. Ai, lăsați-mă în pace.